Mai tare, mult! Dispoziția noastră să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun, cu noroc! Salute Dumnezeu! Că te refuză, doamna, mă. Și la un valor, dragă, așa nu valorează. Nici măcar să alegi un... Băi, aia, fii atent, aia o plătim de aia noastră. Băi, deci să ne înțelegem de la capul. Cât? Dar tu zice el la milion. Ai văzut vreo milion în viața ta? Cum arată? Păi ăla nu mai milion, mă, că ăla e 100 de lei. Doamne, hai să ne înțelegem repede că te duci la treabă, zi. Băi, 40 de lei eu zic de caus să măi copii de treabă. Bă, Alex, uitați, din gura aici. Da. Servus! Servus! Înghețată, ciocolată și căpone! Hai! Pagă-n tișa, copila! Sunt doi oameni drăgălași care vor să fie nași la acest tânăr copilaș. Sunt sau nu sunt? Iesi, măi, omule, iesi. Sărumile, bună ziua, bine v-am găsit! Bine ați venit! Abahtalo, chirbe! Abahtalo, bambulă!
Să dea Dumnezeu să știți sănătoși. Viață lungă și trai bun. Poftiți, dragii mei, la numească, iată! Bună, iubiți pe Marta! Greti, am zis înainte, Tot ce a pus la dispoziția noastră să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun, cu noroc! Lăsați fetele să fie lângă mire. Hai un pas mai în față. Bun. Deci fiți pregătiți. Deci acum, tare de tot. Ai emoții, trebuie să pun mireasa, ai grijă. Pentru cel mai frumos om pentru Nicu. Domnul Vorghi. Au bine, bă, dar eu ce? Dumneavoastră, iubiți frați, ce stați aici adunați? Ori pe noi ne așteptați? Da! Ori vă doare pe sub foale, ori vă stă gândul la oale? Că 3 luni sunt de când venim, ne uităm și nu dormim, 7 zile fără 6 de când am plecat de acasă. Dar așa lucru ciudat, încă nu ni s-a întâmplat. Porta legată cu paie, luna în cap stă să ne saie. Mai cuvântați și dumneavoastră, ce știți cu vorba, nu ne prea zăbăviți, că-i târziu și mai avem de mers. Domnule, ați greșit adresa, poate. Am auzit că la această casă mare, mândră și frumoasă Da. este o tânără crăiasă, de anosmire aleasă. Și-am venit cu vorbe dulci să o mutăm la alte curți, cu câteva lacrimi fierbinți, să-și caute alți părinți. Mai cuvântați și dumneavoastră, ce știți cu vorba, nu ne prea zăbăviți? Să vină tânăra. Voi asta, băi, omule, bă. Măi, pentru creștere-i bună. Aia, da. Dacă găsim unul să o crească până mai încolo, mai vrem altceva. Hai să vedem ce mai aveți prin ogradă. Căutăm noi sau căutați dumneavoastră? Căutăm noi să vedem Hai să acum vedem, pe cine încercați. găsim. Sorine, caută! Haideți după mine că am găsit-o eu. Auzi că Sorin a găsit-o, mă. Hai să vedem, că ne-o dat-o, nu? Nu au zis că nu. Nu, vedeți, asta e. Hai să... Sigur! Hai, băi! Ha-ha, Regina! Ia să te văd acum pe tine. Cu curaj. Hai, mamă, nu s-o ocupat ăștia de când. Ăștia nu s-o ocupat de când îți dai prima dată s-o ocupat. Bun, acum să duc-o. Bun, vezi că te rog. Bun, ia. Ia. Ia-o foc. Ziceți că are emoții la asta. Să eu vă spun. Deci, bine ajutat, că ea să puteți aici și după aceea ne ocupăm de restul. Nicoluțe, tu iubite, trebuie de uite, ce fac frumoasă. Ce gândești, ce creează? Ce spui tu, ce ne spui tu nouă? Ce ne spui tu nouă? Ce ne spui tu, mi-i treabă? Ce frumoasă e. Aici la lume. Gata, iubita, gata. Hai să vă zăcete și la acum, dacă vrei să scântăm melodie, că este cineva să... Următorul acum asta.
Rămâi, te rog, așa, cu mâna pe floare. Rămâi, te rog, acolo. Bă, iar ai venit la poză.
O să lăcim. Copilul ăla nimă. Zi la Muciu să vină aici. Ăla nimă. Muciu! Dacă tare nu mai te cură, Audane inima bună, Audane nu mai te cură, Audane inima bună. Pentru Călin, pentru Gheorghe, pentru tăcuțul tău, pentru toată lumea, toată lumea invitată. Atenție, asta e nută împărătească. Încă o dată pentru nașii tăi, Dumnezeu fericire. Pentru toți dușmanii tăi, pentru cel mai important care are dușman, valoare. Câte zile voi avea, asta-i nută împărătească, la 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 la. Și tu știi să trăiască, la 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 la. Asta-i nută de cistele, la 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 la. Să cântă cu plăcere, la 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 la. Haide! Sus! Haide! Hai! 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 Sus! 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 Asta-i nunta, așteptate, omenească, au-ne nuntă de cistele, la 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 la. Dacă cântă din plăcere, la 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 la. Asta-i nuntă de cistele, la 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 la. Dacă cântă din plăcere, la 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 la. Haide! Sus! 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 Haide! Hai! Hai! Haide! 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 Salam! Și pentru fetița lui, viața lui. Și-am acasă o fetiță mică, cu ochișori de zinică. Luptă din inima mea, pentru ea îmi dau viața. Când vine la domnișoară, supărat și obosit. Solo, dică vocea cu asta. Atențiune, jumătate de milion de la Generica. Pentru Isa, fata lui. Pentru Oti, nașul lui. Cu mătul lui. Pentru Gheorghe. Pentru Căli. Să repetă melodia asta pentru fetița lui, pentru Isa, pentru mireșica lui, pentru nevasta lui. Să ai, vă nou. Și-am acasă o fetiță mică, cu ochișori de zinică. Isa e fetița mea, ce-mi dau viața pentru ea. Și-am acasă o fetiță mică, cu ochișori de vitrină. De la Nicu pentru Petruța, trească fata lui, să rămână.
fără numele de la Nicu, pentru Ochi, pentru Peter, pentru Ginerica, pentru Gorgoiu, Gorgoi, fratele lui, pentru nevasta lui, Corina, pentru nevasta lui, pentru fetița lui, de la mine pentru Gorgoi, nașul meu. De la Andrei pentru Andina și pentru fetele. De la Andina pentru Andreea. Toate fetele lui toată lumea. Gândind de la ruptițară, supărat și obosit, fata mea îmi sare în brațe și mă vede fericit. Gândind de la ruptițară, supărat și obosit, fata mea îmi sare în brațe și mă vede fericit. Bună șteanule, haide, norocoșule, haide, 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 sus, haide, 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 sus, ce tale, cu tale. Sus, haide, haide. Se după la viața mea, orice fi s-a întâmplat, dar nici eu n-am să te las. Haide, că-și mai trage câte-o las. Dar eu te iubește, mă, de acolo din corazon, de acolo din corazon. Dar eu te iubește, mă, de acolo din corazon, de acolo din corazon. Haide, sus, haide, haide, haide.